Dragii mei, ca un mesaj de felicitare din partea lui Dumnezeu, aș vrea să vă citesc câteva versete din Cuvântul lui Dumnezeu, din Cuvântul vieții, pe care Dumnezeu ne l-a lăsat nouă ca moștenire pentru viața veșnică la care El ne-a chemat. În Numeri, capitolul 6, versetele 22 până 23, 24 până 27, spune așa. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește copilului Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copilul lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească. Domnul să facă să rămâneze fața lui peste tine și să se îndure de tine. Domnul să se înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu, zice Dumnezeu, îi voi binecuvânta. Dragii mei, cu aceste versete vă doresc ca binecuvântarea cerului să se reverse asupra dumneavoastră în acest nou an. Ca Dumnezeu să trimită Duhul Sfânt asupra noastră. Iar acest început de nou an, care ne stă în față, dragii mei, haideți să fim mai credincioși. Haideți să spunem lui Dumnezeu: Doamne, vreau să-ți aparțin ție. Vreau să fac un pas spre tine. Mă rog lui Dumnezeu ca El să te binecuvânteze în toate. A Lui să fie slava, cinstea și onoarea, de acum și până la a doua Lui venire. Amin.